Dragi și bine este un nou episod de pe acest minunat canal. Astăzi vă juca Hertzmertheim Hospital Heat. Și vă aveți o surpriză. Am cumpărat restul jocului. Ia uitați. Nivele, ever, nivele. Și eu sunt la 6 acum. De-abia la 6. Da, asta am avut decât. Nu pot să participe pe mine atât de tare că dau de la ele. Să cumpărăm asta și dăm play. Și stăm aici. Poate să găsim să aștepte. Și că să nu ne lângă mine. Da. Dar mai parăm aici, o lăsăm să-și pierde. Ducem asta. Așa. Tot era aproape. Asta o trimitem mai departe. Asta o ducem aici, că știu că să se mișcă repede. Că am luat și un coș de gunoi. Haide, o face să se miște mai repede. Uitați cât de frumos e scena, între ghilimele. Și trebuie să măsurăm ăla că ar trebui să aibă 11 ani. Hai de mai mult. Și mai reparăm acolo. Trebuie să vedem în dreapta sus de tot timerul. Și gata, am făcut și scena. Aceeași mască. Oh. Am luat și un să fie. Dar văzut că l-au cam cerut azi. Așa. Asta o chema Vera. Ciudat nume. Așa, luăm și consola aia de jocuri urâtă, care cred că e cu Minecraft. Așa, ne mergem și la casă lângă. Hai, papa, plecați mai repede că vă văzesc. Și cum fac un pic că de ciudat. Hai, pa și tu. M-aș da aici. Hai, ieși cu asta, și cu aici. Ceva. Îți va da și ție mâna să dăm jos chestia aia, și fia. Da și ție drumul, te pleci cu tine pe scaun. Pe scaunul de tortură. Vreau să trec mai repede la nivelul 8, că m-am săturat de nivelul asta 10, care am jucat de 10 ori. Și chiar 10. Dar aproape 10. Cred că de vreo 6 sau 7 ori am jucat. Dar pe ce am vrut să fac asta? Era amuzant. Să mai place să spamez. Tu, 300, 400, 500, da! Ce avem 700 de bănuți acum. Intrați, vă rog, luați un loc. Aceste locuri sunt libere. Și acum își amintește de ochi, o dramă din copilărie. Scumpo, acestea sunt locuri care sunt. Nu, mama zice aici, scuze, mama. Mama nu vine. Nu a scris o scrisoare și nu în ani. Da, vă zic la final tot ce s-a întâmplat, că eu știu. She get her old bullet out, honey, nu știu ce.
Deci drăguțele sunt așa. Păi, deci cred că o văd și pe Ginny. Ginny aia de lângă una din roșcate. Mă mir că ele să n-a făcut balet. Aia se mișcă că ele să-l faci pe moartea. Ciudat. Oh. Poza de grup cu mamele. Mama eu nu veniți. Zice că a făcut foarte frumos. Ai fost super. Mă mir că aia merge în halat. Așa. Mergem mai departe că mă plictisesc și mai am un pic și mă culc. Stați, noi am făcut acest level. Ups. Shit. Schimb, nu-mi pasă de nimic. Stai, nu cu știi că se este de bănuți. Să mă mir eu așa. Trebuie să luăm niște file de la domnul nostru frate vitre, pe nume Ryan. A și venit, bă, boss. Deci. Filele sunt pe catedră acolo, frumos așa, așezate la expoziție. Și asta zic că o să vină un episod extrem de special pe mulți youtuberi l-au făcut, iar eu nu m-am apucat. Pentru că nu am avut ce mi-a trebuit. Așa, facem și asta. Dăm și ție aia, punem și noi asta. Pâinele noi se vinde pe aici ca prostul. Și am venit și aici să mușu să mă tipul ăsta. Uite, l-am găsit și pe Oliver. Cred că trebuie să dau sunul mai tare și eu o să vorbesc mai tare. Oh. Gata. Să dăm restock. Așteaptă-mă. Trebuie și oamenii, eu merg și aici. Tu mergi acolo, eu mă duc aici, că să-ți ajut din prima. Așa, deci Ryan mai are să vină odată și aici. Gata. O să fac și challenge-ul, o să l-am găsit pe Oliver. Cred că am drăsit. Cred că o singură dată l-am găsit pe Oliver. Și am găsit o persoană cu numele Myers. O fată, nu știu cum, Myers. Cred că știm de criminalul Michael Myers. Și hai dăm și asta ei. Și asta. Deci pe la acolo. Am terminat metrul, ne ducem acolo, luăm asta. Și o să ne ducem și la casa acum. Ducem și pe tine acolo, pe tine acolo. Și cu trăiniere. Să sperăm. S-a mișcat calent. Haide, scor! Ei, am venit una. Hai mai... Nu. A, vreau să stai mâna, dar... Ok. Da, am făcut scor. Perfect. 500 de bănuți. Acum avem cu totul 500. Da, boss.
Nivel 7. Când mai avem până la 11? Da, știu, vrei să ieși afară. Așteptați un pic. Hai, ieși afară. Gata. Așa, mă pun și eu la gaming acum. Și... asta. Aici știu de deja unde e fiecare obiect. Așa te lăsăm și pe tine să uităm de pacienți. Și mai mult jucărie, că nu știu pe unde era. Așa. Așa, după cum vedeți, le-a dat 4 spații libere. Acum, pentru că avem mult mai mulți pacienți. Tragem și pe tine aici, pe tine aici. Mergem mai să te măsurăm. Nu mai am văzut că acolo scria 00? Oricum, lăsați-mi în comentarii, doamne, întrebări pentru Q&A. Questions and answers. Sunt răcită. Bine, eu am utită. E bună și aia. Dacă nu, o să îmi scrive și a mea niște întrebări și mi-e trimite, iar eu o să fac gaming și o să răspund în același timp la el. Da. Că am răguit să auzi pe filmare, cred. Sper să nu. Și cred că mă prea încet, deci o să dau joc mai încet. Să nu ca și nu mai auziți voi. Și am trimis-o pe Alison acolo. Stai să spamez aici. Să spamez. Uitați cum spamează și eu nu fac nimic. Eu acum am dus la telefon, nu fac nimic. Acum l-am dus. Tu acolo, eu acolo. Te-am lăsat, acolo. Te-am făcut și pe tine. Mai vrei și un de-ăsta. Hai să ceri să merg acasă. Nu-mi pasă de tipuri. O să mă bombardez cu episoade. O să am activitate mai pe YouTube. Într-un final. Și te bag și pe tine aici. Ocupatul e ocupat. Nu vrei și tu ăsta. Sau și ție ăla. Mănâncă a. Am făcut și 300, am făcut și scor maxim. E perfect pentru mine. Sper că mă aud. Hey! Da. Suntem aproape și trecem la 11. Deci noi jucăm de 1, 2, 3, 4, 5. Cred că am jucat vreo 7 sau 8 episoade. Ia înapoi numărul de
camerei de a mamei. Secvența asta vreau să vedeți. Deci nu o să mai au nimic. Bojul nu mai au nimic. Oh. Da, așa. Așa, deci nu e acolo să recuperăm. Așa. Da. Ați văzut că ia foarte mult damage. Și vreau să vă să că eu o să postez extrem de mult în ultima vreme. Și mi-e drag YouTube-ul. Mi-e drag. Și like și comment. Dacă vă uitați la Pink și sunt preferații mei. Așa, ți-a dus și ție consolă cu jocul. Nu știu de ce avem așa ceva în spital. Nu știu de ce ajută chestia asta. Uite și eu picioarele pe aici. Nu mai bine de acolo de pe jur. Nu l-am spawnat. Nu s-a spawnat. Se mușcă limba în gură. Du-te și tu acolo. Spate. Prost calitate. Auci. Și la comentariile foarte bune să dau iară. Alea că sunt bune, alea că sunt proste. Cine știe, le aportez, cred. Așa. Și nu uitați că s-ar putea să fac și intro-uri. Intro. Cred că va fi extrem de ciudat primul intro. Ăla e în test încă. Așa, îți duce și ție porostia aia. Doamne, cred că v-ați plictisit până acum. Tu te duci acolo, eu sunt aici să te ajut. Bă, deci de-abia ce i-am tăiat gipsul și iar trebuie să-i pun un gips. Doamne, de câte ori îți rupi mâna fă. Hai că aproape mi se termină tura, du-te și tu. Ce Doamne faci acolo? Stai acolo. Hai că mai mult pe acel server să se ducă acolo. Uite și pe Oliver. Yes! Damn! Așa. Hai încă un pace. Nu. Yay! Du-te acolo aici să fim timp. Culoarea mea preferată. Sola. Și nu uitați-mă că uitați pe Musical.ly. Ca pisica neagră sau pisica electronică. Una dintre astea două. Căutați-mă pisica neagră. Pisica neagră este aici. Și acum se duce la mama ei. Să vedem ce se întâmple. Sunt foarte curioasă. Drăguții mama ei. Ali? Ah, tu ești Ali? Asta. Fratele tău.
pot să cred cât de mult ai crescut. Eu... trebuie să... am timp să procesez asta. Înțeleg. Dar te rog, stai jos. Cum ești? Sunt ok, tu? Sunt ok, la fel. Doamne, câte episoade fac eu azi. Da. Așa, nu posso. Hai, mergi. Așa.